Poate nu se ține cont că eu sunt țigancă, dar se ține cont că el este un, nu știu cum să zic, un cuvânt acceptabil, să nu zic... El este peste noi, gen. Adică el este un om prea important încât să facă pușcărie pentru că a omorât un om. Poate văd că de chestia asta se ține cont. Și eu, că mai sunt și eu țigancă, cred că eu, dacă se ține cont de așa ceva care eu sper să nu existe și să fie exclus, chiar îmi doresc din inimă să fie exclus așa ceva, dar în schimb se ține cont că Mariu Iorgulescu are o putere prin tatălui Gino Iorgulescu extrem de mare, încât s-a arătat și a demonstrat că după 5 ani de zile și-a și povestit el, că am uitat să-ți trimit ăla, a și povestit, a vorbit într-o registrare, nu știu ce era, o să vă arăt că eu nu o să fac o zi de pușcărie pentru că sunt apărat sau nu știu cum a zis de statul italian. Cu 2 zile înainte să aud sentința, aud filmarea asta, înregistrarea asta, care el spune că el nu va face o zi de pușcărie.